Stă pe banca aia și își poate ține echilibru. De la magia fotbalului la magia adevărată, pentru că Cezar Bălășoiu a venit pe la noi pentru un super show de magie. Dar unde este? E el, nu e el. Dar nu e el. Nu e el. Dar Cezar ne-a venit. Unde e Cezar? Ah, uite, e pe banner. Vine doar banner. Ok. Cred că l-a uitat. N-a anunțat cineva pe Cezar să vină la noi? Ia. Ce? Mai Cezar. Ei, astăzi am venit să vă arăt un secret al magicienilor, se numește secretul iepurașului din Joben. Astăzi o să vă arăt cum magicienii fac să apară dintr-un Joben absolut gol. După cum puteți vedea, el e absolut gol. Da. În primul rând voi face să apară o baghetă magică. Bineînțeles că fără o baghetă nu putem face magie. Cu asta nu e. Iar acum vom scoate un iepuraș chiar de aici. Sunteți pregătiți? Da. Da, ți-a rămas pe cap. Ce s-a întâmplat? Iepurașul. E sus. Iepurașul este... Oh, mă scuzați, o luăm de la început, nu trebuia să se întâmple chestia asta, o luăm de la început. Vom pune înapoi iepurașul chiar aici în Joben, unde ar trebui să stea cu minte. E un iepuraș năzdrăvan, da? Unde l-ai băgat? E chiar aici în Joben. În Joben? Da. Ok. Vreau să vă concentrați. Mânuțele în față, toată lumea. Așa. Așa. Bun, iepurașul este în Joben? Da. Perfect. Și voi, prin puterea minții, îl veți scoate afară. Serios? Ia să vedem. Ieși, iepurașule. Ieși, iepurașule. Dar unde e, mă, Joben? Mi-aduce aminte de bunicul care era veterinar. Dar ieși. E un iepuraș năzdrăvan. Eu cred că nu vă concentrați voi cum trebuie ea. Da. Eu cred că... gata, știu, n-ați spus formula magică. Formula magică e hocus pocus. Deci, Așa. băgăm mâna în Joben. Concentrați-vă, vă rog frumos. Mai la dreapta. Mai la dreapta. Da, vezi... Cred că trebuie să muți pălăria. Cred că trebuie să Pălăria? Pălăria, da. Unde e? Aici, în partea cealaltă, sunteți siguri? Da. Aici? Acolo, Deasupra, da? Concentrare maximă, că altfel n-are cum să ne iasă acest număr de magie. Deci vom băga mâna chiar aici în Joben și vom Vezi că a fugit. A fugit, iarăși? Vezi că iepurașul s-a dus în partea cealaltă. Acolo, prinde-l acolo, da. Acolo e. Da. Băi, dar cum vă dați seama de chestia asta? Era puțin Acum am înțeles asta, e iepurașul năzdrăvan. Fiți atenți. Deci în care parte era? Aici? Acolo era, da. Aici, Da. Hai să ne concentrăm. La data asta să scoatem afară, da? Și concentrezi. Deci la 3, 2, 1 și... Concentrare maximă, vă rog frumos. Unde ești, iepurilă? A plecat cu... Ari, spune și iepurașul are permis. A fugit cu mașina lui Barbie. Dar oare cum s-a întâmplat asta? Ia să... A ieșit de sub de acolo. Ceva de aici? A ieșit de aici? A ieșit de acolo. Înseamnă că mai e ceva aici. Ia să vedem, ia. Ce e acolo? Morcovilă. Morcovilă? Ce-i cu asta aici? Păi era al iepurașului și a E comandat. al iepurașului? Da. Ăsta, ești sigur? Da. Ia să un pic, să-l luăm, să-l punem Avea de aici. mâncare pentru 3 ani acolo. Păi a strâns săracul. Ăsta mic, așa cenușiu. Și îl punem aici. Ia să vedem dacă ne concentrăm. Ia zic că face puraș. Concentrați-vă puternic toți. Ne concentrăm. Mânuțele Ne concentrăm la în început. față, dați din degetele, spunem formula magică. Abracadabra. Perfect. Iepure la oară. Oh, dar stai puțin. Hapciu. Ăsta e Ăsta e un iepuraș cam micuț pentru morcovelul ăsta, da? Ia să vedem dacă îl băgăm Lui aici. Cătălin, nu-l lăsa... Ia. E curat. Să te dai cu el de lângă bucătărie. Și ce ai făcut? Ai băgat? Morcovul l-ai băgat la... Da. De unde? Te-a crescut. Zici că suntem pe calea victoriei. Magie. La superlativ. Îți Deci... dau 50 de lei, fă-mi 500. Dau ceva. Aplauze pentru Instagram, Cezar Magic, TikTok. Mai nou de luni o să mă apuc de niște live-uri. Live-ul pe TikTok? Da, ne întâlnim live pe TikTok. Tap. Faci magie? Tap, share, Tap, subscribe, hai, ne cum batem, era? hai. Iepurașul ăsta e așa de mare încât ar putea să te scoată el din Joben. Da. Da. Da, genul ăsta de număr face parte dintr-un show mai mare dedicat copiilor? Da, exact. Provine dintr-o poveste, exact așa se numește spectacolul Secretul iepurașului din Joben. Și
are o întreagă poveste în spate, da. Cât durează un show de ăsta? Eu n-am fost niciodată 30 când de eram minute. mică la Târgu Un show de Jiu. magie, 30 de minute. Dar depinde de spectacol. Poate să dureze, poate să fie one man show de o oră cu... Și îl putem vedea undeva de sine stătător sau trebuie să te chemăm și să vii să Trebuie să faci mă la chemați petrecerea noastră? și apar. Ca prin magie, din Joven. Tu când erai mic, zicea Adrian mai devreme, noi n-am crescut cu genul ăsta de show. Tu când erai mic, ai fost la un show de magie și ai văzut treaba asta și ai zis, asta vreau și eu să fac? Eu când eram mic vedeam de Revelion spectacolele lui David Copperfield în fiecare an. Aveai cablu. Da, și de acolo Am mi înțeles. s-au Să deschis vezi cum mie. este să vezi live un show de magie la David Copperfield. Este ceva Copiii senzațional. n-am ajuns încă din Ai păcate. fost într-o magie, am fost. Copiii au crescut foarte mult în zilele noastre și mă întreb la finalul spectacolului dacă te întreabă cum ai făcut trucurile sau unde ți-ai făcut tatuaje. Se bucură. Mie mi se pare... Fii atent. Iau și eu iepurașul puțin prin bucătărie? Nu, te rog. Doar să nu gătești atât, doar să nu-l gătești. Hai că nu Cezar, îți mulțumim tare mult. Săptămână faină, weekend relaxant să ai și dacă ai timp, uite cum am zis și eu și Bubu, nu știu cum sunt copiii din ziua Mulțumesc de o azi, dar săptămână noi din plină de orașe magie la mici, toată lumea. noi cei din orașe mici n-am prea avut parte de show-uri de magie, doar cei din orașe mari se pot bucura de treaba asta și ar fi tare ca voi magicienii să vă uniți, să mergeți și prin orașele cu mai puțini locuitori, că și acolo sunt copii care... Și la Znagov, că e mic oraș și ei Un show pe barcă, ați făcut vreodată magie pe barcă? Da, am făcut. Magie pe barcă? Da. Perfect. Și Aris face. Tu știi câte sticle dispar? Direct. Cezar Bălăcevi pe Instagramul, urmăriți acolo, vedeți unde și când are spectacole, iar pe noi ne urmăriți tot aici, dar nu acum, ci în câteva minute, pentru că la o scurtă pauză, magie e puraș. Și lumea spune iar Cezar Magic pe scenă și începe magia mea. Rămânem împreună până la ora 12. Ana Maria Căpățineanu